Vrei să vezi cum poți începe să câștigi bani ușor și rapid cu Chicken Road 2? Atunci, oprește-te din ce faci, pentru că în descrierea acestei videoclipuri ai linkul care te va duce direct către platforma unde poți începe chiar de azi să faci bani. Apasă-l și urmează pașii simpli despre care îți vorbesc imediat. Chicken Road 2 este o platformă care îmbină elemente de joc cu potențial real de câștig. De ce să te joci fără niciun beneficiu când ai opțiunea să te distrezi și să faci bani în același timp? Cu o interfață prietenoasă și o metodă de joc intuitivă, acest joc este perfect pentru cei care vor să înceapă să genereze venit online fără să investească ore întregi sau bani grei. Tot ce trebuie să faci este să îți creezi un cont, să începi să parcurgi etapele jocului și să profiți de recompensele oferite pentru fiecare acțiune îndeplinită. Platforma folosește un sistem inteligent care te recompensează pentru implicarea ta, iar progresul este rapid, chiar și pentru începători. Mai mult, sunt disponibile și misiuni zilnice care îți pot dubla sau chiar tripla câștigurile. Ce-ți oferă Chicken Road 2 în plus față de alte platforme similare? În primul rând, transparență și fiabilitate. Câștigurile tale pot fi retrase prin metode populare, iar suportul tehnic este prompt și eficient. În al doilea rând, varietatea în gameplay face ca experiența să nu devină monotonă și te motivează să revii zilnic. Desigur, există și alternative pe piață, cum ar fi Rollercoin sau Crypto Idle Miner. Dar acestea presupun mai mult timp investit și un learning curve mai abrupt. În comparație, Chicken Road 2 este mult mai ușor de înțeles și de folosit. Dacă vrei să mergi mai departe, îți recomand să te alături și comunității oficiale Chicken Road 2. Acolo vei găsi sfaturi, strategii și oameni care, ca și tine, vor să transforme timpul liber în profit. Nu uita, linkul este în descriere. Dă click acum, deschideți contul gratuit și începe să câștigi ușor de pe telefonul sau computerul tău. Nu rata ocazia, pentru că oportunitățile simple sunt cele care pot face diferența pe termen lung.